care ar fi secretul relației voastre? Sunteți de 7 ani împreună. 8. 8 aproape. Ținainte. Mulțumim. Ne susținem foarte mult unul pe celălalt, comunicăm și ne distrăm împreună. Nu, dacă există o ceartă între noi, tot timpul, nu știu cum să zic, nu rezistă, ne bufnește râsul în 2 minute și oricum certurile sunt din lucruri mici și pentru că am ajuns să comunicăm din ce în ce mai mult și să ne zicem problemele sau ce ne deranjează sau ce probleme avem noi personal legate de carieră, de lucrurile personale, reușim să le discutăm și astfel le remediem și cred că asta e comunicarea și dragostea, bineînțeles. Perfect de acord, subscriu, nu mai am ce să completez. A zis foarte bine, da. Spune-mi dacă urmărești prestația ei în serialul de la Antenă, Lia, soția soțului meu. Bineînțeles, în fiecare joi de la 8:30, Antena 1. E fanul meu. Dar ai și momente din asta de sincertate când, nu știu, îi spui că trebuia să fie un pic mai bine scena X, scena Y, adică te implici sau e totul perfect? Întotdeauna. Întotdeauna am de adus ceva, da. Completări. E și fanul meu și criticul meu, și numărul 1. Și cel mai bun critic, da, eu sunt. Adică eu sunt persoana care îi spune adevărul exact în frunte. Și asta da. Mi se pare la fel de important. Că mă ajută să evoluez, practic, și eu fac la fel. Spune-mi cum ați reușit să vă controlați gelozia, pentru că amândoi sunteți artiști, amândoi aveți admiratori, admiratoare. N-am avut niciodată probleme de gelozie, tocmai pentru că am comunicat. Foarte direct și foarte clar. Adică niciodată nu i-ai verificat așa telefonul când nu era în cameră? Telefonul nu. Nu avem din asta dacă cu telefonul. Da, noi facem și glume pe seama asta, pe mesajele pe care le primim și de obicei, uite, de exemplu, social media, pentru că facem partea asta împreună, conturile noastre sunt și pe un telefon și pe celălalt, adică postăm, ne ajutăm reciproc și nu există lucruri din astea, nu. Nu avem. Spune-mi, cum v-ați întâlnit în urmă cu aproape 8 ani și cine a făcut primul pas? Prima întâlnire a avut loc la noi la studio, în momentul în care încă lucram cu Adi Sână. Și Oana a venit la noi la studio într-o zi de vară, era august, 30 august cred că era, și venise pentru că Adi o contactase să fie coreografa Lidiei Buble. Și Oana venise în rol de coreografă pentru Lidia. Eu eram cu Alexander afară în curte, colegul meu de trupă, am văzut-o și l-am întrebat pe Adi, nu vrei să fie și coreografa noastră? Da, a devenit coreografa mea de viață. Cum ți s-a părut Bogdan la prima vedere? Un puști. Am zis, aoleu, chiar mă chemase la film și zic, mi-a scris, nu vrei să vii și tu la film? Și zic, în gândul meu, ce să fac eu la film cu tine? Nu! Da, după ne-am întâlnit la Media Music Awards și la Romanian Music Awards și acolo s-au legat lucrurile, da. Cred că ne-am îndrăgostit, nici nu știu ce a fost. Da. Cum zice Pepe, cred că m-am îndrăgostit. Da. Spune-mi tu, ce proiecte mai ai? Am filmat într-un film, și eu și Oana, despre care încă nu putem să spunem foarte multe. O să anunțăm mai mult, probabil începând cu luna martie, și premiera cel mai probabil va avea loc în luna septembrie. Va fi un film foarte tare, foarte frumos. Pe lângă asta, urmează lansări de piesă noi. Băgăm tare TikTok, Instagram. Apropo de acest film, sunteți ca și în viața reală iubiți? Nu, nu. E ceva nou. Nu suntem. Dar a fost o coincidență sau v-ați dus împreună la casting și ați avut norocul să fiți admiși la pachet? Ați amândoi, da. Da, da, da. E primul proiect împreună? Nu, eu am mai filmat la el în videoclipurile lui. Și când a cântat cu trupa Maxim și în cel cu Nicole Sherry. Ce planuri aveți de ziua îndrăgostiților? Unde vă prinde? Ce facem? Spune, la filmări? O cină romantică și acasă. Da, da. Cred că da, pentru că eu sigur am filmări dacă e în cursul săptămânii. Credeți în instituția căsătoriei? Este în plan sau vă doriți așa o libertate din asta să nu vă lege un act? Credem și chiar ne dorim să ne căsătorim. Și așteptăm, nici nu știm ce să... Cum, nouă ni se pare în continuare că suntem foarte micuți, dar avem în plan în viitorul apropiat să facem și acest pas. Chiar ne așteptăm. A existat cererea în căsătorie? Nu, încă nu, dar urmează.